Bună seara, stimați telespectatori, și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii În Lumina Rampei. Vă amintiți desigur că săptămâna trecută vă spuneam că atunci a fost prima emisiune în care am încercat experimentul de a avea în acest primitor studio numai puțin de 3 invitați. La vremea respectivă a fost vorba de 3 elevi din clasa 11 M2 de la Colegiul Național Mihai Viteazu. În urma, ca să zic așa, ecourilor favorabile pe care le-am primit după această emisiune, am considerat că acest experiment a reușit și că deci nu ar strica deloc dacă l-am reluat. Prin urmare, înțelegeți de ce am ales iarăși 3 invitați în această seară, dar desigur nu acesta este argumentul suprem. Argumentul de bază este acela că în momentul de față se derulează la nivelul Inspectoratului Școlar Prahova un proiect deosebit de interesant denumit Calitatea Managementului Unităților Școlare, proiect care a început de câteva vreme și a cărui derulare, din câte am înțeles, este cât se poate de interesantă, drept pentru care m-am gândit ca în această seară să invit la emisiunea În Lumina Rampei 3 oameni de nădejde, dacă se poate spune așa, care participă cu entuziasm și competență la acest proiect și permiteți-mi să vi prezint în ordinea așezărilor din stânga mea, domnul profesor de matematică Nicolae Angelescu de la Colegiul Național Mihai Viteazu, fost inspector de specialitate, fost inspector general al Inspectoratului Școlar al județului Prahova. Dumnealui, dacă vă amintiți, pe data de 30 septembrie a mai fost de altfel prezent în acest studio la o emisiune în care, printre altele, s-a discutat și despre acest proiect. Lângă domnia sa, doamna profesoară Anelore Scorpan, inspector pentru educație permanentă la același inspectorat și, după cum puteți vedea, posesoare a unui zâmbet de-a dreptul fermecător. Și lângă doamna profesoară Scorpan, domnul profesor Tudor Iancu, inspector pentru managementul resurselor umane, dacă se poate spune așa, un veteran al Inspectoratului Școlar Prahovean. O să ne spună dumnealui probabil pe parcursul emisiunii și de câți ani ocupă această funcție de mare importanță în organigrama amintitei instituții. Vă spuneam, deci, că pe domnul profesor Angelescu l-am avut ca invitat în data de 30 septembrie, când în cadrul acelei emisiuni s-a discutat și despre acel proiect. Acum va fi o detaliere a stadiului de desfășurare a proiectului, drept pentru care am să încep acum și tirul întrebărilor și chiar pe domnia sa am să-l întreb pentru început care a fost motivul pentru care a fost aleasă această temă, reamintesc, calitatea managementului unității școlare, și, de asemenea, în ce măsură consideră că acest subiect este unul oportun, unul de actualitate. Mulțumesc, bună seara, mulțumesc pentru invitație și, încă o dată, mulțumesc pentru interesul constant pe care dumneavoastră îl aveți față de învățământ, față de activitățile noastre. Vă mulțumesc și eu, mi se pare normal, în fond sunt profesor. Vă mulțumesc. Proiectul despre care urmează să vorbim și care, într-adevăr, așa cum și dumneavoastră ați specificat, el a fost lansat oficial într-o conferință pe data de 30 septembrie. Se numește Calitate în managementul unității școlare și este un proiect cofinanțat în Fondul Social European în cadrul programului operațional sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013 și, bineînțeles, Guvernul României în cazul acestui proiect prin Ministerul Educației. Calitate în managementul unității școlare. Sigur, aparent ar avea o direcție către cei care sunt factori de răspundere în management, dar eu vreau să vă spun, poate surprinzător, că se adresează în primul rând elevilor. Pentru că am ferma convingere că un management de calitate are drept efect o îmbunătățire a sistemului de învățământ, o creare a unui climat mult mai agreabil pentru elevii noștri și, nota bene, va conduce la un învățământ mult mai eficient, mult mai atractiv, un învățământ care să răspundă mai bine solicitărilor acestei societăți.
Sigur, sunt multe lucruri tehnice pe care probabil că ar trebui să le prezentăm. Pe de altă parte, ați văzut că este o preocupare foarte actuală, aceea de a atrage și a putea să și utilizezi cât mai multe fonduri europene. În acest context, Inspectoratul Școlar a înțeles și a înțeles foarte bine, cu câțiva ani în urmă, nevoia de a ne implica în astfel de proiecte. Prin urmare, începând din acest an școlar, Inspectoratul Școlar este implicat în cel puțin 7 astfel de proiecte. 2 dintre ele înseamnă beneficiar principal și un astfel de proiect, și anume acesta, repet, calitate în managementul unității școlare, îl reprezint aici în calitate de manager de proiect, sigur, alături de colegii mei, cu ajutorul cărora facem tot efortul pentru a-l pune în practică. Cred că niciodată nu este prea puțin în a face ca lucrurile să progreseze în management. Sigur, există și o raportare, să zic, o prezentare a nevoii, de ce și cum am ajuns noi la concluzia că trebuie să promovăm un astfel de proiect. Însă, evident, realitatea ne spune că mai avem încă multe de făcut. De altfel, o să vedeți și prin partenerii pe care noi ne-am ales, cred că proiectul este unul foarte valoros și cu siguranță am reușit până în momentul de față să atragem, să zic așa, oamenii alături de noi, să transmitem câteva informații importante, dar încă n-am spus pe fond ceea ce aveam de spus. Lucrurile bune urmează să se întâmple. Dacă cumva greșesc, aș dori să mă contraziceți, dar cred că nu greșesc. Bineînțeles că modestia v-a împiedicat să spuneți acest lucru. Din câte știu eu, chiar dacă atunci, pe 30 septembrie, când a fost inițiat acest proiect, nu mai erați inspector școlar general, din câte știu eu, spuneam, dumneavoastră ați fost cel care ați ales acest proiect, deci v-ați orientat către această abordare. Eu vă mulțumesc, dar nu numai modestia, ci și corectitudinea. Nu eu, ca persoană, trebuie să spun dar ați avut un rol proiectul a demarat începând cu 1 iulie, practic. Ceea ce s-a întâmplat pe 30 septembrie a fost conferința oficială de lansare a acestui proiect. Repet, în perioada anului școlar 2009-2010, Inspectoratul Școlar a aplicat pentru mai multe proiecte și în momentul de față sunt în derulare și nu pot decât, dacă vreți, și cu această ocazie să mulțumesc colegilor de la Inspectorat pentru faptul că într-adevăr se ocupă și continuă aceste proiecte, din câte știu eu, cu mult profesionalism, așa cum mi-am și imaginat și mi-am dorit de la început. Dacă cumva timpul ne va permite, undeva către sfârșitul emisiunii, o să vă rog să ne spuneți câteva cuvinte și despre celelalte proiecte. Deocamdată însă, sigur, substanța discuției noastre se referă în principal la acesta și în această ordine de idei l-aș întreba pe domnul inspector Tudor Iancu ce înseamnă, în opinia domniei sale, un manager de calitate. Mai înainte a vă răspunde la această întrebare, m-ați provocat un pic și ați spus că ar trebui să dau un detaliu, să zicem așa, referitor la ideea de veteran al inspectoratului. Da, sigur că da. Și chiar apreciez faptul că n-ați uitat. N-am uitat. Provocarea amicală. Da. Sunt probabil în acest moment cel mai vechi inspector de personal din țară. Deci uitați, lucrul ăsta chiar nu-l știam, dar un lucru în plus. Am constatat asta la ultima consfătuire națională care a avut loc la Brașov zilele trecute și, într-adevăr, unii au motive să-mi spună dinozaurul sau nemuritorul, pentru că am 20 de ani, am intrat în al 21-lea an de lucru la inspectorat în aceeași funcție, ceea ce se întâmplă foarte rar. Vă mulțumesc. Deci asta era o precizare înainte de a răspunde la întrebarea ce înseamnă un manager. E foarte greu să dai o definiție pentru un manager. Nici nu cred că încă poate fi cuprins acest cuvânt într-o singură definiție. Până la urmă, managerul
se poate raporta la manager în general sau managerul de școală. Cred că dumneavoastră v-ați referit prin întrebarea pe care ați spus-o la managerul unității de învățământ. Evident, evident. Așa. Eu cred că un manager de școală, deocamdată îi spunem în continuare și director, ar trebui și are această calitate deosebită, competența profesională desăvârșită. Fără competență profesională în disciplina pe care o are, și de aici în tot ce înseamnă școala, nu poate fi vorba de manager. Apoi e vorba de autoritatea pe care trebuie să o câștige zi de zi. Își câștigă autoritatea doar prin efort zilnic. Nu poate fi vorba de ceva care l-ai dobândit astăzi și îl păstrezi fără să mai faci nimic un timp mai îndelungat. Nu poate fi vorba de manager de unitate școlară, de calitate, managerul vorbesc, decât dacă este sau dovedește o probitate morală deosebită. Pentru că, până la urmă, ce este dascălul este un model, dar modelul modelelor cine poate să fie decât conducătorul unității, managerul, adică. Altfel, sau mai trebuie să adăugăm în această rețetă, cred eu, flexibilitatea în acțiune. Astăzi ai ceva de făcut, crezi că faci bine, știi, ai mai trecut pe acolo, ai o experiență dobândită, dar impulsurile sociale sunt de altă natură și atunci va trebui să-ți uiți neapărat obișnuințele și să inovezi. Fără calitatea aceasta de inovator permanent nu poate fi vorba de manager. Apoi capacitatea de comunicare. Nu văd un manager fără capacitate de comunicare. Altfel se închide în sine, stă departe, se izolează și el merge pe un drum, colectivul merge pe altul. Atașamentul față de școală. Ce înțeleg eu prin atașamentul față de școală și cum văd eu de 20 de ani colegii noștri directori. Sunt foarte mulți care au confundat școala cu familia și familia cu școala. Și de fapt aici nu e vorba numai de atașamentul față de școală, cât este vorba de spiritul de sacrificiu. Îți sacrifici până la urmă ceea ce este mai important pentru un om, timpul. Cum s-ar spune, și-au zidit viața în școală. Cam acestea ar fi calitățile unui manager școlar, pentru că altfel poți să zici că este doar o simplă funcție. Ori manager de școală nu este doar o simplă funcție, este și o pasiune în același timp și o ardere zilnică. Sigur, niște cuvinte foarte frumoase și pe deplin acoperite de realitate. Sper că doamna inspectoare Anelorescu Orpan și-a înfrânt inevitabilele emoții. O văd zâmbăreață acum, exact cum am remarcat că era și la începutul emisiunii, drept pentru care am să mă încumet să-i pun următoarea întrebare. Doamna inspectoare, bineînțeles că orice proiect conține în sine o idee generoasă, mă rog, important este însă să fie și aplicat așa cum trebuie. Și vă întreb, pentru ca să fie și aprobat, pentru că nu este suficient doar să fie promovat sau inițiat, pentru a fi aprobat un asemenea proiect, este dificil de conceput, cu alte cuvinte, cam cum trebuie redactat, cum trebuie învizajat, ca să folosesc un cuvânt la modă, astfel încât șansele de reușită să fie cât mai mari.